despre ce vorbim? Da, cu manevre, Păi și atunci, da. Sunt cu donațiile acum. Da, bună ziua. Sunt bani la mijloc. Cu Cernăuțiu, cu alte dale. Așa. Nu, eu îl așteptam direct acasă, că doar știa adresa. Am sute de telefoane pe zi, nu pot să răspund. Iar acum, scuzați, sunt la un meeting pentru pace. Da? Mulțumesc. Hai.